Salutare tuturor și bine ați venit la un nou video! Astăzi prezentăm nivelul 1 versus nivelul 100. Nivelul 1, 1 pe 2 pe 3. Nivelul 2, Magic Rainbow Ball. Nivelul 3 este Piramida. Adică nivelul 3 e Super Floppy Cube. Nivelul 4 este Piramida. Și aici, în nivelul 5, Cubus Cube. Are nevoie de doar un algoritm. Nivelul 6. La nivelul 6, cubul mini. 3 pe 3. Super ușor de rezolvat. Nivelul 7. 2 pe 2. E super simplu și ai nevoie de numai 8 cornere să rezolvi. Mult mai ușor. Nivelul 9. 3 pe 3. Mult mai mini. Se mișcă extrem de teribil. Și nivelul 100 îl avem pe 4 pe 4. Eu îl folosesc mai degrabă ca un 2 pe 2 în loc să-l folosesc ca un 4 pe 4. Cam v-a plăcut videoul meu. Sper că v-a plăcut. Ne vedem la videoul următor. La revedere!